Bună, dragilor! Astăzi avem notă de 180 de persoane, știu, nu vă vine să credeți. Nu știu de ce, dar mulți dintre voi au impresia că noi organizăm doar evenimente micuțe, așa până într-o 100 de persoane. Nu este adevărat, deci avem astăzi concret notă de 180 de persoane și o să vă arăt în câteva imagini exact cum arată sala, câte mese sunt înăuntru și vreau să spuneți dacă mi se pare că este suficient loc și de dans. Lăsați-mi părerile voastre în comentarii. Vă pup! Bun, haideți să vedeți concret despre ce vorbesc. Și acum vom merge sus.